Asta înseamnă că e 1.40, 1.45, e 1.45. Dar de ce să fii 45, 45? Pentru că sunt opuse la vârf. Asta era. Asta era. Deci ăsta și cu ăsta sunt congruente, că sunt opuse la vârf. Și cum sunt complementare împreună, ele fac 90 de grade. Da? Nu unul din ele e 97-90, ci împreună fac 90 de grade. Și atunci ăsta este de 45 și ăsta e de 45. Adică îmi spune autorul că, mă rog, să ia așa fel încât să fie la 45 de grade. Hai să ne apropiem de problemă, cât de cât ca aspect, să spunem, real al... Iată aici O și aici este D. E parcă 90 de grade a fost împărțit în două, da? Deci 45 și 45. Am înțeles acum. 45 de grade și respectiv 45 de grade. Uite-ți-l pe mai încolo, da, ca da, să da, arate da, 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 da. Bine. Și aici tot 45 de grade. Bun. A fructificat și chestia asta complementare. Dar vă trebuie să redactăm tot ce am făcut. O să redactăm, acum doar discutăm. Exact. E foarte important să ne facem... Deci știm că cele două unghiuri sunt complementare, aflați măsura unghiului AOC. Cât este AOC? AOC. Păi AOC este 45 de grade. Da, AOD. Păi AOD este 180 de grade minus 45. Corect. 135, nu? De ce? AOD. Păi nu, zi de ce. Nu cred, nu. Bun, zi atunci teoria ta. Păi 40... Păi... DOC de cât e? Tot DOC. DOC? 180 minus 45. Bun, atunci... Da. Nu mai scoate nu, prin gură. Dar am spus, nu, pentru că am luat. Am înțeles. Da, n-am revenit. Și acum cum redactăm? Acum să redactăm soluția. Cum procedăm? Cred că după tot ce a fost până aici ne-a ajutat să construim bine problema. Figura. Da? Să construim bine figura. Acum să fructificăm că AOC și BOD sunt complementare. Corect. De aici plecăm, nu? Da. Rezolvăm. Demonstrație. O demonstrație, zicem de regulă. Demonstrație. Ce înseamnă că AOC și respectiv BOD complementare? Ce-am zis când am un copil? Dacă și numai dacă. Când două unghiuri sunt complementare. Când măsurile lor, suma măsurilor, egală cu? 180 grade. De? 90 de grade. 90, atenție. 180 grade la? Suplement. Suplementare, da? Te rog, deci măsura lui AOC plus măsura lui BOD egal cu 90 de grade. Bun. Acum, ce mai adaug de desubt? Păi știm AOC și BOD sunt opuse la vârf. Așa spune. Deci vă spunem că sunt congruente, da? Și motivăm în paranteză, da? Zicem, unghiul... Măsura unghiului. Măsura unghiului AOC. Concurente. Egală. Măsurile sunt egale. Egală cu măsura unghiului BOD. Și motivăm, de ce? Opuse la vârf, da? Da, dar ce... opuse... asta e până la opuse la vârf, domn profesor, nu trebuia să scriem un pic cum au ajuns opuse la vârf? Da. Păi, ce să spunem aici că sunt... Să zicem că ce intersectează la B, nu? Să zicem ceva. Hai să zicem. Ce să zicem? Faptul că o aparțin la B. Da. O aparțin în cel de. O aparține segmentului AB, da? O aparține segmentului CD. Din ăsta două. Înseamnă că și unul și pe altul e pe intersecție. Corect. Deci O aparține lui AB intersectat cu CD. Corect. Da. Și acum putem să zicem asta că s-o puțin altul. Și atunci apar unghiurile DOB. DOB. Acum sunt și virgulă AOC
A, O, N. Opuse la vârf. Opuse la vârf. Bun. Da? Perechile acestea D, O, B și A, O, C sunt opuse la vârf. Și de asemenea D, O, A și B, O, C și ele tot opuse la vârf. Sigur, de la. De de sub putem să adăugăm perechea de unghiuri. A, O, D. Da. A, O, D. Și D, O, B, O, C. Tot opuse la vârf și ele, da? Deci sunt perechi de unghiuri opuse la vârf. Bun. Și atunci, aici continuăm, rezultă atunci că unghiurile, fiind de măsura asta cu măsura asta din 90 de grade, în loc de măsura lui B, O, D, până în măsura lui A, O, C, nu? Și apare de două ori măsura lui A, O, C, egal cu 90 de grade. De unde va ieși că doar măsura lui A, O, C, A, C, egal cu 45 de grade. Și cu asta am rezolvat problema. Să vedem dacă ați înțeles. Și că am redactat noi... A, O, C și A, O, D. Acum A, O, D. A, O, D. Acum. A, O, D este egal. Știm că A, O, B este un unghi alungit. Păi, spunem așa. Măsura unghiului. Măsura unghiului. D, O, C. D, O, C. D, O, C. D, O, C, așa. Alungit. D, O, C, egal 180 de grade. E alungită din motivul ăsta. Și măsura lui A, O, C, cu tot ați aflat-o. Măsura lui A, O, C este 45 de grade. De măsura din noi, din A, da. Rezultă că măsura unghiului adiacent. Aici trebuia să spunem că cele două unghiuri fac 180 grade, asta am înțeles aici, da, da. Atunci măsura lui AOC, AOD. AOD este egal cu 180 de grade minus măsura unghiului minus 45 de grade și egal cu 135 de grade. Da, iată că și această problemă a fost făcută. Mai insist un pic să înțelegeți că în momentul în care ne apucăm de făcut figura la o problemă, urmărim cu foarte multă atenție tot enunțul. Da. Pentru că acolo se află secretul. Noi eram, nu știu dacă scriam AOB minus DOB. AOB minus DOB. Tot aceeași chestie. Da, tot așa. Mi se pare mai complicat așa scriu de la ce. Eu și de ce am zis minus AOC, pentru că pe AOC l-am aflat, Davide, la punctul A. Ai înțeles? Pui, de la punctul A mi s-a cerut AOC. Și atunci zic să nu folosim de asta. Și de-aia m-am dus pe ei. Pe aceeași chestie. Adică nu-i nimic nou. Nu-i mai dificil vreo variat? Sau... Nu știu, bine să văd așa. Când vezi figura, da? Așa mai greu să vezi cât stă pe carte, da? Pe dreapta asta. Da, și mai vezi o orizontală mai la îndemână așa. Da, dar dacă puneai așa, că măsura unghi AOD egală cu 180, așa trebuia să scrii. Că măsura că unghiul AOC e congruent cu BOD opus la vârf și că măsura lui BOD e 45, după aceea scrie că măsura lui AOD e 135. Trebuia să scrii un pic mai mult. Aici eu puteam să zic că să la fund pe BOD, să fi înlocuit în loc de AOC, BOD. Da, dar nu ne cere AOC. Dar nu ne cere AOC și de aceea. Ai înțeles, David, de ce am mers eu pe dreapta aia altă? Păi e mai ușor a fost acolo. După, ne-am dus exact după enunț. Problema 13, la pagina 189, David. Ce vreo stare să fie așa? Îți place starea asta? Nu e confortabil nici pentru tine, dar... Pentru mine nici atât. 13 la 189. 13 la 189. Fie A, B, C, 3 puncte necoliniare, domnule. În importanță. A, B, C. A, o zi sau ce? Coliniare. A, B, C. A, B, C, 3 puncte necoliniare. E aceeași combinație. Și punctele D și O, astfel încât O aparține segmentului deschis AB. Atenție! Ai o singură chestie diferită. O aparține segmentului deschis AB, înseamnă că o să merge foarte repede. Da. Și O aparține segmentului deschis CD.
practic fațeta aceeași figură. Am înțeles. Știi încă? Unde au OC și unde B, OD sunt unghiuri suplimentare. Nu mai sunt complementare. Hai să vedem. Sunt suplimentare acum. B, O, C. Sunt suplimentare. Asta ce înseamnă? Repede. Când măsura adunat a OC cu B, OC, o stop de. Aflați măsura la OC și la OD. Deci s-a înlocuit complementare. Tare cu suplimentare. Și în rest e aceeași problemă. Pentru asta o să iau... Acum noi știm să facem regi de figură. Da. Ce necoliniat. Eu și fac așa, ca să fie ce de... Ia uitați cum a făcut domnul profesor. Dar de ce a făcut perpendicular? Dar ce... De ce a făcut? Știm că eu am propus la vârf. Că măsura lui AOC plus BOD... AOC și cu BOD... BOD 180. Deci 90-90. Și am făcut deodată, da? Deodată ce v-ați prins, domnul profesor? Da, așa gutiți. Înseamnă că sunt foarte atent. Sunteți foarte... Asta am să zic. Da. Foarte atent. Da. Viteză maximă a fost aici, da, cum zice asta da, la Mario. Viteză maximă a fost aici. Ce? Deci noi n-am avut timp să gândim. Ce bucurie am trăit cu, da, cu Mario. M-a făcut înmulțirea cu 4 și 4 cifre. De așa cu 7,56. Fă, adică nu mă ascult. Dar am avut și momente de ezitare apropo de la anumite chestii și acum aș face 7,4. 7,4 zice nu știu. Și 4 e 2 și cu 2, iar 7 o să fac 14 și cu 14, 28. 28 am avut. Dar zicea, nu mai scriu. Fac în mintea mea toată asta. Desfășurare. Păi asta trebuie să faci. Până ajungi să zici 7 ori 4, 28, atunci trebuie să filmezi. Cum ajungi acolo? Cum ajungi acolo? Asta înseamnă, mă uitau la mulțirii. Vă spun că așa ceva va rămâne definitiv în mintea lui. Când are moment de bâlbuială, zice, nu prea mă sigur aici, dar trebuie să văd eu. Cum ajung? Cum ajung acolo. Corect. Așa. Așa. Deci faci măsura lui AOC. Deci 90 cu 90, faci 180. Așa, așa, așa. Măsura lui AOC. Deci o aflăm în concluzie. Și măsura lui AOD. Acum, pentru că am mai avut una, repede. Demonstrația. Cine vorbește, domn profesor? Daria. Ia spune. Deci știm că A, O, B este 180 grade. Nu, hai să plecăm de acolo. Că O aparține, așa îmi zice, este riguros. Da. O aparține la AB. O aparține la AB și O A. Și O aparține la CD. Da, din cele două. A, O, B. Nu, și din cele două rezultă că O aparține în intersecție. O aparține lui A, O, B. O, B, intersecat cu? Cu CD. Uite pe figură, mamă. A, B, dreapta A, B, intersecată cu dreapta CD. Uite pe figură. Dă punctul de intersecție la O. O aparține intersecție. Și de aici ce rezultă dacă avem două drepte concurente și sunt într-un punct? Ce rezultă? Pe linii de unghiuri opuse la vârf. Ca AOC egal cu BOD. Rezultă că unghiul A, O, C, congruent cu unghiul BOD. Dacă nu spun măsură. Da, da, da. AOC cu BOD. E egal? E egal când punem măsură. Deci când punem măsură, punem egal. Când nu punem congruent. Și tot așa devine A, O, D. B. Cu cine e congruent, Daria? Cu A, O, D. O, D congruent cu C, O, B. Cu C, O, B, corect. Bun. Bun. Am practicat asta. Acum ce mai zicem? Acum zicem că A, O, C și B, O, C sunt... Complementare, cum scriem asta? Că măsura lui A, suplimentare. Că măsura lui A, O, C plus măsura lui A, O, C plus măsura lui C, O, B. Dar să n-am scris că D, O, C congruent cu A, O, B. David e prea A, O, B cu D, O, C că-s congruent. Două unghiuri alungite. Asta nu se scrie. Da. Deci A, O, C. Măsura de A, O, C plus măsura cui, Daria? Deci măsura de C, O, B. C, O, B. Egal cu 180 de grade. Și cum de le sub știam că sunt grade? Adică A, O, B o să fie 180 de grade. Deci rezultă. Deci, și de sfat adăugă mai știu măsura lui A, O, C. Doi măsura lui A, O, C. Egal cu măsura lui C, O, B. Și este egal cu 90 de grade. Și egal cu 180 de grade pe 2. Nu, cu 90 de grade. Da. A, da. Da, și egal cu 90 de grade.
Și asta de ori rezultă că și AOB este 180 de grade, scrim și asta? Nu mai scrim AOB, la început trebuia să scrim că se împrăunce. Păi da, practic asta înseamnă AOC. Domnul profesor, măsura lui AOC este egală cu măsura lui BOD? AOC, AOC cu BOD. Cu BOD, atenție acolo. Așa, cu BOD. Egal cu măsura lui BOD, nu? Și acum și egal cu 90 de grade. Acum pentru punctul A, în care trebuie să luăm măsura lui AOC. Am aflat, nu? Păi da. A lua AOC am aflat, nu? Da. Uite, 90 de grade. Acum a luat AOD. Zici tu, Daniel. AOD este egal cu AOB minus 45 de grade. Deci AO... Măsura unghiului atunci vorbiți. Măsura unghiului AOD. Este egal cu măsura unghiului AOB minus măsura unghiului DOB. DOB. Și egal cu 180 de grade, nu? Minus? Da, minus 90 de grade. Care face 90 de grade. Bun. Problema 14. 14. 14. Mai e chiar la fel asta, știți? Este mai... Azi e mai atent. Deci 14 de la? 189. Considerăm două unghiuri, AOC și BOD, opuse la vârf. AOC și BOD, opuse la vârf. AOC, virgulă. BOD, opuse la vârf, cu A, O și B, coliniare. Așa, opuse la vârf. Cu A, O și B, coliniare. Și B, da, AOB, da. Așa, coliniare. O e bisectoarea unghiului BOD. O e... Bisectoarea unghiului. Bis. Unghi. Bisectoarea unghiului BOD. BOD. În concluzie, aflați măsura lui AOC și măsura lui AOD. Știind că măsura unghiului EOB e 35. Știind că măsura unghiului... Mai adaugă aici, da. La ipoteză. Măsura lui... EOB 35. Nu mă întrebați cine e. A, bisectoare. O e bisectoare. Deci mai întâi să cum pornim pe voi să vă las. Păi pornim de la faptul că AOB este în coliniare. Exact. Și o să facem schema AOB. B. Și acum putem să facem o linie ori în sus, ori în jos. Da. Știm că AOC și BOD cum sunt. Da, mai bine să da. Mai facem directurile și o să treci și grade. Acum putem, acum noi știm și că EOB este 35 grade, deci și asta înseamnă că BOD o să fie 70 grade, adică pentru că e bisectoare. Deci. Trasăm bisectoarea. Unghiul opus la vârf, cu asta trebuia să începeți. Da, ei mi atrag atenția că EOB, EO e bisectoarea lui BOD. Păi, și fiind de 35. La unde e deu? Pentru păi că de asta, asta spun. Deci, îl trasăm pe E. Trasăm bisectoarea. Dar nu putem să țin direct unghi. Stai puțin. Care unghi? EOB. Păi da, trebuie să dar 35 de grade. Păi asta zi. Asta zice și ea. Urmăriți-vă, urmăriți-vă atenți unul pe altul ca să puteți să... Deci unghiul EOB. EOB îl pot face aici sau partea asta. Ne decidem. L-am făcut jos. L-ai făcut jos. Uite, vreau și eu după figura ta. Deci e o B, ăsta. Faceți-o cu altă culoare, ca e o bisectoare, după ce o e. Și unghiul ăsta e 35. Bun. De grade. Și atunci... Cu... O e bisectoarea unghiului care? O este bisectoarea unghiului de BOD. BOD. Acum așa înseamnă că o să facem pe D, unde... Într-un fel încât să fie egală, adică... Așa facem, da? Uite. Da. Și aici este punctul de... Bine, David, de ce am făcut? M-a luat încă la tot 35 grade. Celălalt tot 35 grade. Da. Asta înseamnă că... Dar ce mai știm? Am înțeles. Dar ce mai știm sus acolo? AOC și BOD sunt opuse la vârf. În liceu. AOC... A,
asta înseamnă că pe ce o să-l facem în prelungirea lui O, în prelungirea dreptei de OD? La T, O și O tai mai sus. Da. Trebuie să fie opus la vârf. Prelungirea. Așa trebuie să facem, da? Da. Și aici este cumva ce? Ce? Care unghiuri sunt opuse? A, O, C. A, O, C cu B, O, D. B, O, D. Acum luăm problema de la capăt de neam ca să construim bine, domnul profesor. Deci, considerăm două unghiuri, A, O, C și B, O, D, opuse la vârf. Urmărim copii. A, O, C, A, O, C și B, O, D, da, sunt opuse corect. A, O, B coliniare. Da. Deci trebuia să iau întâi A, O, B coliniare. Să înțeleg că C și D sunt de o parte și de alta, că numai așa pot gândi unghiurile și este opuse la vârf. Corect. Și pe urmă s-a dus bisectoarea OIE. OIE, bisectoarea unghiului BOD, da. Da. Și notați-o cu ei, că n-ați notat. E, corect. Și să aflăm măsura unghiului AOC și AOD, știind că măsura unghiului EOB e 35. EOB 35, să aflăm măsura lui AOC. Păi, aproape pe rând, să zicem. Da. Hai să vedem. Știm că putem scrie că AOC e congruent cu BOD. Corect. Că s-o la exact. Și da. Știm că BOD este egal, este, putem scrie ca BOE plus EOD. Și noi știm că BOE e 35 de grade și cu OE e bisectoare. Atunci rezultă că unghiul BOE, BOD este 70 de grade și AOC e tot 70 de grade. Da. Da, așa da, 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 da. Acum tot dictează Daria, că eu scriu. Deci, demonstrație. Deci am discutat, vă spunem, verbal soluția. Acum, ce scrie? Cum începe? Scriem că măsura lui, măsura unghiului EOB este la 35 de grade. Nu scriem de așa. O E, e bisectoarea, mai întâi. Păi, da. Bun. Haideți să plecăm de acolo. Haideți să oriunde tot așa. Fiecare cum vede, dar tot acolo văd că e acolo. Este. Da. Haideți, cum vreți. Tare, am lăsat-o pe ea, te rog, la tare puntează. Măsura lui BOE, nu, da, așa, BOE, este egal cu 35 de grade. Da. De unde rezultă că măsura lui DOE este egal cu 35 de grade. Deci asta... Nu râd tu pe din asta. Trebuie să zici că OE e bisectoarea unghiului BOD ca să zici că și celălalt din 35. Că altfel nu. BOE egal cu BOD egal cu BOE plus EOD. Dacă adaugi da. Bisectoare, zici de două ori. De două ori și gata, nu mai zici. Deci spune de sub. Daria, de sub asta zici OE bisectoare. Bisectoarea unghiului BOD. E dată de autor, nimic n-a zis nou până aici. Acolo din cele două. Rezultă că BOD este... Măsura unghiului BOD. Măsura unghiului BOD. De două ori măsura unghiului? Da, de două ori măsura unghiului BOE. Așa. Așa se face cel mai corect copii. Și egal cu 70 de grade. Bun. Bun. Și știi... Dar ce mai știți dat de autor? Trebuie să scrie că AOC este... Că AOC și BOD sunt opuse la vârf. Opuse la vârf. Deci adăugăm. AOC congruent cu BOD. Opuse la vârf. AOE cu... Da. Și rezultă că măsura lui AOC câte? Este de 70 de grade. Supia adăugăm că BOD... Măsura lui BOD. BOD egal cu 70 de grade. Și zicem demonstrat. Corect. Am demonstrat. Adică am scris noi. Și din cele două. Rezultă că AOC egal cu 70 de grade. Măsura lui AOC. AOC egal cu 70 de grade. Da. Și cu asta am făcut punctul A, cum ar veni. Punctul B. Punctul B. Păi AOD. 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 Hai, mergi acum cu AOB, că ți-i îți place. AOB este egal cu 180 de grade, din care vom scădea... Și BOD. Și BOD este egal cu 70 de grade, din care vom scădea... Din 170 scădem 180, scădem 70 și ne va da 110. Corect. Da. Și ca să scriu AOD,
trebuie să spun că AOD e congruent cu COB, că dacă tu ai aflat pe COB. Sau pot să scriu că... Pe COB? Dar nu. El a aflat deodată pe... Pe AOC am aflat și pe BOD o știam. Tocmai ce am... BOD. Deci aici lucram. Da, aici am lucrat. De acord. Deci Daria cum scriu acum? Că AOB este la costă... Măsura. Măsura lui AOB este la costă 60 de grade. Măsura lui A? 180. 180. Egal 180 de grade. Și mă, că măsura lui BOD este egală cu 70 de grade. BOD egal 70 de grade din cele două. Din cele două rezultă că măsura lui AOD este egală cu măsura lui AOD este egală cu măsura lui AOD minus măsura lui BOD. AOD da. Minus măsura lui BOD. Și este egal cu 180 de grade minus 70 de grade și este egal cu 110 grade. 110. Care unghi mai fi de 110 grade, domn profesor? Aici. COB. COB. COB din ce? Așa că am înțeles. Din cauza că sunt opuse la acolo, da? Deci oprim ei pe bisplay. Da. Și oprim, cum zicem copii? Să nu uitați să dați like da, și share. Da, ce-am făcut aici? Complementare și complementare. Și complementare și complementare. Și opuse la vârf. Opuse. Și alterne externe. Alterne externe și corespondente. Opuse la vârf, unghiuri. Ce fac? Alterne interne. Alterne, externe, corespondente, da. Corespondente, corespondente, apoi am mai făcut unghiuri, suplementare, complementare, suplementare, complementare și biserica la unul unghi, complementare, complementare, sare. Și bisectarea unui unghi. Și bisectarea unui unghi, da? Unui unghi. Iată, acestea sunt lucrurile pe care le-am făcut. La revedere, nu uitați de la revedere. Și să ne vorbim și mâine. La revedere!